15 august, Alaska. Acolo va avea loc întâlnirea Trump-Putin. Putin sau poate cel care seamănă cu Putin, rămâne să vedem. Important este că totuși Trump nu a dus până la bun sfârșit ultimatumul său. Noi am așteptat că pe 8 august Trump va vorbi despre introducerea sancțiunilor împotriva Federației Ruse, dar aceasta nu s-a întâmplat. Trimisul lui Trump la Moscova, Witkoff, a făcut o vizită, a dat mâna cu Putin. Din păcate a fost asistat de traducătorul lui Putin și însuși Witkoff a făcut o greșeală, înțelegând că Putin de fapt nu mai pretinde la cele 4 regiuni plus Crimea, pentru că de fapt este de acord ca trupele ruse să se retragă din Zaporizhia și din Kherson, ceea ce nu este adevărat. O fi fost greșeala traducătorului, o fi fost intenționat Witkoff, octogenarul Witkoff, care nu prea se pricepe în tot ceea ce înseamnă hâtrenia lui Putin. Un lucru trebuie să înțelegem din acest fapt și din toate câte s-au întâmplat și câte se vor întâmpla. Din păcate, kremlinezii au raportat o victorie asupra americanilor și nu prin viclenia lor diplomatică, ci prin faptul că din nou au reușit să-l înfrângă pe Trump, de fapt, cel care a căzut de acord să se întâlnească în Alaska. Faptul că la această întâlnire Putin nu și-l dorește prezent pe Zelensky deja vorbește despre multe lucruri. Dragi privitori, nimeni nu a anulat dreptul internațional. Convențiile de la Geneva și de la Haga, care au fost încheiate pe parcursul secolului 20, cea de la Geneva, convențiile în 1949, precizează foarte clar în articolele lor, mai cu seamă articolul 47, Convenția 4 de la partea 4 a Convenției de la Geneva, spune foarte clar că ocuparea prin forță militară a teritoriilor unui stat de către un alt stat nu-i de dreptul asupra subjugării acestor teritorii și nu-i de dreptul să înfrângă suveranitatea acestor teritorii. Deci ocuparea prin forța războiului a teritoriului unui alt stat este nulă și non-avenită. Așa că orice înțelegere pe care Trump și Putin, pseudo-Putin, vor face în Alaska asupra așa zisei pace în Ucraina, vor fi nule și non-avenite, pentru că se va pune pe tapet problema schimbului de teritorii. Trump, din câte ați înțeles, nu își bate capul nici de Ucraina, nici de ucraineni, lui este absolut indiferent, el dorește un cadru internațional care i-ar permite să facă bani, inclusiv să facă bani cu Rusia. Lucrul ăsta este foarte clar și desigur noi, oamenii raționali, suntem de partea Ucrainei, de partea lui Zelensky și de partea Uniunii Europene.